intrare și pe Rivals, hai să începem. Hai, stabilor! Let's Factory ca să mai simți clave. Da, de-aia vii pe mine de păcat. Nu ți-a băgat reclamă, este? Păi mi-a băgat, dar s-a terminat. Ce faci? Să le fac cu tot. Opa, 0 vituri. Opa, 27 de vituri. Opa, 75 de vituri. Opa, încă 1000 de vituri. Primul. Da? Cred că s-ar mai repede, mai sus ca de atunci. Bă, în fiecare rând dă-mi o altă armă. Mamă, unde următoare, nu știu ce. Arma la legendă. Știu și eu ce armă iau. Armele la legendă le iau. Armele legendare. Așteaptă să-mi aleg armă. Armele mele legendare. Armele rege pentru mine. Cel pe așa mai basic. Ne start mai basic. Cred că știi ce am vrut? Și ale cui? Păi nici asta puneți în comentarii ale cui sunt armele astea. Cred că știu deja. Dacă trebuie la detal. Cum ar fi să te uite Luca la clipul ăsta? Cred că nebunesc. Luca, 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 eu sunt jucat de mai slab. Sunt slab rău. Eu nu sunt bun cu arme pentru nu sunt bun cu arme pe Queen. Trebuie să-mi iau alte. Oh, da. Fez a
Ai, nu mă duc rău. Eu sunt ce de viață? Dar știu ca să mai dau un pic mult. Da, da, am găsit voi. Aoleu, nu te să-i facă. Să mă ridică de la om. Te-am băgat în colț. Ce te-am băgat în colț? A, te-ai băgat singur. Petrecele pe câmpii, să le mâncăm copii. Hai, dragule, repede! Dar unde ne grăbim așa? Nu vreau să pierdem mașina visurilor mele. Nu mai atentă, fraților! Transformă-ți visele în realitate cu MOL Move. Alimentează sau fă cumpărături în stațiile MOL, scanează aplicația și poți câștiga marele premiu. Dispenz GLC 200 Formatic sau unul dintre cele 20 Vedeți de la mine carturi de post de o carburant vibrare oferite scomării de râs la săptămânal. minutul Intră pe 7 și 22. promo.molmove.ro sau La până mine în stațiile MOL și era pornește la acolo drum la spre minutul câștig. 73, când am acolo. Să mori de râs. Atunci aveam fructoții. Îmi fac de bine ăsta. Foarte bine, am 120. Să fie Crezi că că la 30 de viață. ăla am 7 cări. E cu 0. Bombă, inclusiv. Mam! Ăla ce Dar unde mă duceam? Nu știu, dar știu că așa o să avem mai aici. În spate. Caixa tá preparada pra Jorge. foder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, Șase și 20, ceva de genul, o să joace și George, dar că el acum nu are telefonul. Te duci cu spray-ul? Da, nu spray, nu știu. Și
Ce-am acasă pe Dalavan, după tine Spider-Man. E albastru ca șarpele. Mai țin minte când am făcut eu primul canal asta? Care Erai și tu? Bă, chiar nu știu dacă ne știți, dar și a avut 3 canale, eu 2. Bine, eu cu canalul lui Rareș, că eu nu aveam canal pe atunci, nu știam cum să fac, că nu mergea. Altfel, Dacă e supărat, atunci că mi-am pierdut canalul de 600 și ceva de like. da. Mi-mi pare bine, că acum am crește mie, nu știu cum. Adică pentru mine e o bucurie. Dar știu că pentru oricine pe care e jocul meu și care face cu mine concurs de la începutul când m-am apucat de YouTube cu abonați, facem concurs. Eu nu cred că știu cine făcea concurs. Da, dar nu mai fac niciun concurs și nu mă interesează. Dacă vezi seama că noi vorbeam și între timp, ia ce. Ok, nici eu vorbim la random. Bine, la random am pus să doar pe o singură dată. Mai trimiți în spate. Bă, ce mă șmecă mai pus pe am făcut. Hai să ne facem asta. Bă, vorba hackerului, e foarte mult. Hackerul ăla, hackerul ăsta, hackere, de ce-ai scris musto în loc de miștonuri? Hackerul e sigur. Nu mai râdem așa tare, nu mai râdem așa tare, că nu aude abonații de tine. Mamă, dar știi că minutine a început fundal? Cred că dacă se uită hackerul la videoclipul ăsta, cred că ne dă bloc la mângâie și nu se mai joacă cu noi în viața noastră. Știi care e funny dacă te uiți la clipul ăsta? Vreau eu să ne lași în bani de prieteni în continuare. Nu vrem să mai joci cu noi. Dar relagă, n-ai văzut că-l scoate. Sau după câteva minute îl scoate. De secunde. Atunci cum de te-a făcut de că vezi de ce l-a scos? Uite așa. Așa cum. Șiring. După strada. La ora Mariana de ce? Am murit amândoi în bancă. Bă, dar ce să șterg asta?
să mai auză niște sunete din cauza că se uită George pe YouTube. Hai că ajungem noi trei, nu? Da. Da, cred că da. Mamă, Opa! opa mică care se ridică. Unde erai, mă? În spatele tău. Mă trecut pe lângă tine. Eu credeam că ești pe tavan. Cum să fiu, mă, pe tavan? Nici nu avem tavan, i-am stăteam. După ce? Dar eu eram Dumnezeu, mă. Dacă nu e tavan, măcar ce să nu fie. Măcar ce să nu fie. Să ne sperăm te-am lăsat, bă, când mi-ai uitat în ce mă duci. Bă, avea chestia asta cu pereții ăștia săritori, chiar îmi iese să te bat. La Roblox Rivals, adică să nu sune cam ciudat. Am înțeles. Tare, mă! Rip David în comentarii. Ei, Eu plec. Nu partea asta. Sahur, tataya sahur. tataya sahur. Mame, m-a pus aminte de o fată, Davide. Hai, mi-a lasă-mă în pace cu fata ta. Nu mai pot dacă spune de Nu mai spune, mi-a lăsat să fii mare. Gata, mi-a zis Grareș. Da, era să explodeze aici de ruta, mă, că vreau să dau mai repede drumul la filmare. Și între timp, eu trebuie să mă așa. L-au umplut pe geam. Le rulăm mai. Nu mai. Oh,